Bună ziua tuturor și bine v-am găsit pe cei născuți în zodia Săgetător sau cu ascendent, planetă, da? Sau luna în zodia Săgetător. Haideți să vedem ce vă rezervă această ceașcă de cafea pentru luna aprilie. Păi, în primul rând pot să vă spun că luna aprilie pentru voi este o lună foarte frumoasă. Aici vorbim inclusiv despre o relație sentimentală, socială, financiară sau economică, indiferent despre ce vorbim, este ceva de bun augur, dar din punctul meu de vedere, aici vorbim despre viața amoroasă. Și atunci această viață amoroasă în luna aprilie pot să spun că este una destul de bună. Indiferent că sunteți singuri sau nu, chiar dacă sunteți singuri, în luna aprilie veți întâlni pe cineva. Dacă nu sunteți singuri, se pare că persoana de lângă voi în luna aprilie poate este mai atentă la voi, poate face un anumit pas și așa mai departe, dar ideea este că pe ansamblu în luna aprilie vă veți simți iubite. Mai avem aici inițialele de F, inițiala A, inițiala S și se poate întâmpla ca în luna aprilie să aveți o idee nouă sau poate chiar să fie o cerere în căsătorie, iar în 2 puncte, cum ar fi în 2 săptămâni, 2 luni sau poate 2 ani, depinde acum de la caz la caz, să faceți și nunta. Dar ideea este că indiferent ce propunere vine în luna aprilie pentru voi, în 2 puncte se și materializează. Dar ceea ce văd aici este că pentru foarte mulți sau multe dintre voi, în luna aprilie se pun bazele unei stabilități și unele doamne chiar vor primi inelul în luna aprilie sau cel puțin, sau poate chiar puneți mai multe baze pentru nuntă, faceți pregătirile pentru nuntă, ceva de această natură, dar ideea este că este destul de multă stabilitate în luna aprilie pentru voi în viața amoroasă. Unele doamne, într-adevăr, puține dintre voi, veți afla că sunteți însărcinate sau dorința voastră de a rămâne însărcinată este atât de mare încât la cel mai mic semn să ziceți gata, sunt însărcinată. Poate să fie și o astfel de situație, numai să știți că nu întotdeauna este adevărat. Puteți avea într-adevăr niște semne de sarcină, dar asta nu înseamnă că și sunteți însărcinate. Deci e bine să faceți un control și să vedeți dacă este sau nu. Eu zic că aici în luna aprilie o mică parte dintre voi rămân însărcinate. Deci, adică când mă refer la o mică parte, mă refer la maxim 5 persoane din cele care vizualizați acest videoclip. Nu mi-apar prea multe sarcini în luna aprilie, dar asta nu înseamnă că nu se pot întâmpla în luna mai, în luna iunie, da? Încă anul nu s-a terminat, deci mai este timp pentru cele care vă doriți să rămâneți însărcinate în acest an. Dar ideea este că există o dorință destul de mare. Aici mai văd că aveți de-a face cu persoană din zodie cornută, poate zodia Capricorn, Berbec, Taur. Mai văd că această persoană este posibil să aibă 34-36 de ani în jurul acestei vârste, dar ideea este că este cu vești bune, nu este ceva care să vă pună în dificultate. Mai văd că veți sta de vorbă cu o persoană din zodia Fecioară, da, sau Scorpion, dar sunt lucruri bune, sunt lucruri benefice, sunt vești bune. Nu văd în acest moment la voi în luna aprilie lucruri cu
cu un impact negativ, ci din contră, mai sunt așa ele mici, să zicem, supărări, dar nu ca să nu puteți trece peste ele. Mai văd aici că în luna aprilie ori faceți voi un drum, ori vine cineva de la drum, dar ideea este că este un drum care eu cred că aici vorbim despre persoana voastră dragă pe care o așteptați, sau poate că această persoană vine deja acum în luna martie și în luna aprilie, așa cum am spus și puțin mai devreme, lucrurile devin din ce în ce mai stabile între voi doi. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Îmi este foarte clar că la voi cumva lucrurile încep să se întâmple din martie și cumva în aprilie au o continuitate. De ce spun acest lucru? Pentru că văd că aici sunt întâlniri sau situații între 3 persoane sau 3 lucruri extrem de diferite. Mai văd întâlnire și chiar conversație între voi și o altă persoană cu care vă cunoașteți. Poate să fie un bun prieten, o bună prietenă, chiar dacă nu v-ați mai văzut de ceva timp, dar uite, acum vă întâlniți și aveți niște conversații. Dacă printre voi sunt persoane care așteptați pe cineva din trecutul vostru să se reîntoarcă, să știți că de reîntors se reîntoarce persoana respectivă, își dorește o reîmpăcare cu voi, dar acum depinde doar de voi dacă veți mai accepta persoana sau nu. Pentru voi, oricum, acest lucru este un câștig. De ce spun? Indiferent dacă acceptați sau nu persoana, pentru că asta vă dovedește vouă că această persoană vă iubește în continuare și nu doar că vă iubește, dar are și foarte multă nevoie de voi din toate punctele de vedere. Viața voastră se va schimba în bine. Vor avea loc schimbări pe care le veți face acum în luna aprilie. Pot fi schimbări de casă, schimbări de oraș, schimbări de job. Chiar dacă nu reușiți în totalitate să faceți aceste schimbări în luna aprilie, dar cel puțin veți lua niște hotărâri în legătură cu acest lucru și în perioada imediat următoare vă veți muta și faceți schimbările necesare. Dar să știți că sunt și schimbări pe moment. Astăzi se întâmplă ceva și mâine viața voastră e total schimbată. Știu că pare destul de bizar, știu că pare destul de... Nu cred că se poate, cum ziceți voi, nu cred că se poate întâmpla așa ceva, însă este bine să aveți mai multă încredere în voi, să aveți mai multă încredere în destin, pentru că aici aveți o persoană care vă urmărește din umbră și nu doar că vă urmărește din umbră, dar este genul de persoană care totodată vă dă și o oarecare putere. Și oarecum vă ajută, chiar dacă știți sau chiar dacă nu știți acest lucru. Bineînțeles că această persoană poate să fie și o persoană care nu mai este printre noi, să fie un ghid al vostru spiritual, dar ideea este că lucrurile se rezolvă. Mai văd aici că veți avea o întâlnire cu o persoană posibil mai în vârstă, este vorba despre o femeie sau e vorba despre o femeie care poartă căciulă, pălărie sau poate, nu neapărat că poartă căciulă sau pălărie, dar are părul puțin mai voluminos, ca să zic așa, și cu cărare pe mijloc. Și îl poartă desfăcut, chiar dacă l-are până la umeri, nu are un păr foarte lung, dar e acel stil de a purta părul, acel stil vechi. Nu este o coafură modernă, nu este ceva... Nu, este acel gen de persoană
care este mai mult pe stilul vechi din punctul ăsta de vedere al coafurii. Sau poate sunteți chiar voi, cine știe. Dar dacă cumva sunteți voi, să știți că vă veți întâlni cu o persoană cu inițiala R, este vorba sau o persoană cu inițiala J. Mai văd aici că e vorba de cifra 19, poate că în urmă cu 19 ani v-ați despărțit de această persoană, poate în urmă cu 19 zile, da, și așa mai departe, dar cumva este, nu neapărat poate o întâlnire, dar măcar o comunicare prin intermediul mesajelor sau auziți ceva despre persoana respectivă sau poate chiar visați persoana respectivă, dar este în legătură cu persoana din urmă cu 19 ani. Aici ar trebui să vă gândiți cine a fost acea persoană și cu care v-ați întâlnit atunci și acum nu mai sunteți și să vă dați seama de cine este persoana respectivă. Ideea este că, da, într-adevăr, sunt și multe bârfe la adresa voastră, sunt și foarte multe lucruri neadevărate spuse, mai ales din punct de vedere al vieții voastre intime și al relației pe care voi o aveți, însă veți afla de la cine pleacă aceste bârfe și veți elimina persoanele respective din viața voastră. Mai văd aici că veți participa, nu știu, o reuniune, o ședință, o întâlnire de familie. Nu știu, este ceva unde sunt foarte mulți oameni. Poate călătoriți, nu știu, cu trenul, cu avionul și sunt foarte mulți oameni, da? Nu e neapărat vorba de un eveniment, de nuntă, de, nu știu, zi onomastică, de mai știu astfel de evenimente, petreceri și așa mai departe, cât poate să fie pur și simplu că, așa cum am spus, poate să fie vorba de o ședință, poate să fie vorba de faptul că mergeți cu trenul, cu avionul, da? Pentru că oricum drumul va ieșit, că veți face un drum, deci, sau vă gândiți deja la un drum, deci tot ce este posibil să fie și o astfel de situație. Dar, pe ansamblu, lucrurile pentru voi, pentru luna aprilie, sunt benefice din foarte multe puncte de vedere. Dacă până acum ați avut momente mai grele, ați avut momente din care ați crezut că nu ieșiți, uite că, cum se spune, iasă soarele și pe strada voastră. Important să-l și vedeți. Da? Bun. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, cei din Zodia Săgetător sau cu ascendent în Zodia Săgetător. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!